Apartament în varianta albă la preț de investiție. Aici este zona de antreu. Sunt două blocuri sanitare. Aici este primul. Aceasta este bucătăria. Apartamentul dispune de 3 balcoane, 2 dormitoare separate, priveliște spre case particulare și la doar 6 minute de la plaja Valea Moarelor. Apartamentul se află la etajul 5 din 10, bloc nou, dat în exploatare, are o suprafață de 65 de metri pătrați. Aici se poate de făcut zona de living cu un pic de mutat peretele. Acesta este primul dormitor, el la fel dispune de balcon. Apartamentul are încălzire autonomă. Aici aveți posibilitatea să vă faceți reparație după propriul gust. Aici deja avem a doua cameră de baie și al doilea dormitor. La fel dispune de balcon. Avem apartament cu 2 dormitoare separate, se poate făcut zona de living, 3 balcoane, etajul 5 din 10, la doar 6 minute de plajă de la Valea Moarelor. Varianta albă, blocul este dat în exploatare, poate fi procurat prin programul Prima Casă Plus sau ipotecă simplă. Cu voi este Sergiu Verbițchi, agentul vostru imobiliar de încredere, și pentru a beneficia de cele mai bune oferte, urmăriți-mă pe toate rețelele de socializare.